Slavă lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Ok, mulțumesc pentru răbdarea ta și înțelegerea ta. Ieri nu am citit textul care vreau să-l citesc din 1 Corinteni 12. Vorbim despre 12 luni la Sephora. Adevărul important că există lucruri care le ai în mod natural sau le ai la început de drum, dar există lucruri care vin în viața ta doar ca și rezultatul unui proces. Fac o scurtă recapitulare. Am văzut exemplul Domnului Iisus care merge în pustie, e condus de Duhul, dar se întoarce de acolo cu puterea Duhului. Ca puterea Duhului să vină peste el, a trebuit să treacă printr-un anumit proces. Și am început să vorbesc despre acest soi. Nu este decât prin rugăciune și post să vedem o semnificație mai, cum să zic, mult mai adâncă decât, de exemplu, personal, cum înțelegeam eu acest text la început. Puțin superficial. Pentru că este același principiu aici. Domnul Iisus le spune din cauza lipsa voastră de credință. Și am zis, dacă e vorba de credință să crede în Iisus, ei credeau. Dacă e vorba de credință că au lăsat lume, au lăsat totul să urmeze pe el, au avut. Iacov zice, arată-mi credința ta fără fapte, o să-ți arăt credința mea prin fapte. Prin faptul că au lăsat totul și l-au urmat. Exprimau credința lor în el. Deci aveau credința. Și totuși aici zice, din cauza puține voastre, când n-au putut să scoată acest soi de dragi, zice, din cauza puțina voastră credință. Și am zis că există credință și credință. Există măsura de credință care o ai când te întorci la Dumnezeu. Dar dacă doar asta o ai și nu te dezvolți și nu treci și tu prin procese cosmetice spirituale, ca să se formeze în tine ca rezultat un alt tip de credință sau o altă dimensiune a credinței, dacă preferi, sunt probleme cu care te vei confrunta. Sunt mulți care vor sta înaintea ta. Vei vorbi, dar nu se vor muta. Pentru că nu ai dezvoltat în tine tipul de credință care mută astfel de lucruri. Încerc să ajut pe cineva. Unii nu iau timpul, au timpul pentru spa, pentru fotbal, pentru filme, pentru nu știu ce, pentru tot fel de distracții au timp. N-au timp pentru rugăciune și post. Și când se ridică o anumită provocare în viața lor și e nevoie de intervenție supranaturală, se roagă și nu se întâmplă nimic. Concluzia lor, Dumnezeu nu mai lucrează așa. Nu. Nu ai avut timp pentru alte lucruri, dar nu ai investit timp în a dezvolta tipul de credință care mută genul de probleme sau soiul de adversitate cu care te-ai confruntat acum. Uneori trebuie să fim un pic onest. Adică să zic, ok, eu vreau cum să am credință să mut mutele astea. Cât am investit să dezvolt omul meu interior? Sunt genul de întrebări care nu ni le pune, dar care ar trebui să ni le pune. Înainte repede să zicem, nu, Dumnezeu nu a lucrat, nu, Dumnezeu nu a vrut, dar tu te-ai dezvoltat. Ai dezvoltat în tine credința care face că muntele să răspunde la ceea ce spui.
ori credem tot ce zice Domnul Iisus, ori nu credem. Nu putem alege doar ce ne place nouă. Ok. Există credința și credința. Și este un text aici, în 1 Corinteni 12, pentru că am zis vreau să-ți arăt. Și ieri ziceam, când o practică este absentă și au rămas doar cuvintele, în timp cuvintele își pierd înțelesul adevărat. Și aici e genul ăsta de text, unde citești anumite lucruri care nu l-ai văzut. Bine, unii ați văzut, poate unii n-ați văzut. Dar când citești anumite lucruri care nu ai văzut, intri în acțiune imaginația. Și de obicei, știi ce face imaginația? Imaginația dă o imagine sau o formă a lucrurilor după placul nostru, după lucrurile care le acceptăm, lucrurile care le putem înțelege. Nu neapărat cum ele sunt cu adevărat. Ok. În textul acesta, printre carismele, arătarea Duhului, de fapt tot ce este aici sunt arătări, adică sunt manifestări. Când unul din aceste nou care este aici se manifestă, poate fi vizibil de ceilalți. De asta se numește la manifestație, arătarea Duhului. Aici nu este vorba de chestii care se întâmplă în taină. Nu. Arătarea Duhului este vizibil, se vede. Când înțelegem asta și ajungi, uite ce zice Biblia, zice așa. Versetul 7. Și fiecare se dă arătarea Duhului spre folosul altora. Ok? Și uite, una din arătările sau una din carismele, ce este? Uite, zice așa. Versetul 9. Altuia credința prin același Duh. Altuia îi se dă o carismă, o manifestare a Duhului care se numește credință. Spre folosul altora. Aici nu e vorba de credința pentru mântuire. Aici nu e vorba de credință pentru mântuire. Pentru că vezi, o să-ți dovedesc că nu e vorba despre credința, despre mântuire. Și atunci vei ști că există credința și credința. Uite-te ce scrie aici. Zice așa. Zice așa. Și fiecare îi se dă arătarea Duhului spre folosul altora. Da? Și zice așa, și la sfârșit zice așa, versetul, hai să zic, versetul 11. Dar toate aceste lucruri le face unul și același Duh, care dă fiecare în parte cum voiește. Ok? Bun. Deci, aceste carisme, aceste daruri, aceste arătări ale Duhului, Biblia zice, se dă Duhul dă fiecare în parte cum voiește. Adică carismele care le citim aici, nu toate sunt date la un creștin. Da? Și de asta spune așa. De pildă, unuia este dat prin Duhul să vorbească despre înțelepciunea. Altuia să vorbească despre cunoștință. Datorită aceluiași Duh. Altuia credință. Da? Deci Duhul dă cum voiește la fiecare, unul altuia îi se dă asta, altuia asta, altuia asta. Ok. Asta înseamnă că unul, de exemplu, poate îi se dă să vorbească despre înțelepciune, dar nu îi se dă credință.
Și atunci, dacă aici credința înseamnă credința pentru mântuire și totuși e specificat aici, darul acesta de credință nu se dă la toți. La fel cum a vorbit despre înțelepciune nu se dă la toți, la fel cum a vorbit darul tamadure nu se dă la tot, la fel cum altuia puterea să facă minuni nu se dă la tot, altuia prorocire nu se dă la tot, la fel aici credința despre care se vorba aici nu se dă la tot. E clar, e specificat. Unuia îi se dă asta, altuia îi se dă credința. Înseamnă că celălalt nu a primit. Nu îi se dă credința. Și atunci, dacă e credința despre mântuire, cum vine asta? Dacă aici e vorba de credință despre mântuire, înseamnă că celălalt nu sunt mântuit. Că nu li se dă acest carism, această manifestare specifică numită credință. Și atunci îți dai seama că aici altuia îi se dă credință, care nu s-a dat la ceilalți. Îți dai seama că nu este credința pentru mântuire. E un alt tip de credință. Uneori mi-ar plăcea să vă văd. Să am așa un feedback. Să vă văd așa. Să am un feedback sau poate întrebări. Da. Nu știu, poate o să mai facem un Zoom unde să mai vorbim. Nu știu, o să văd. Va trebui să găsesc timp. Dar, înțelegi ce vreau să spun? Aici credința nu este credința pentru mântuire. E o carismă. E o arătare. Și ți-am zis, tot ce vezi aici, când se manifestă, e vizibil. Există un tip de credință. Credința pentru mântuire o arăți când, de exemplu, te duci, cum se numește, în apa botezului. Da? Atunci, de exemplu, pot vorbi de credința pentru mântuire. Este o credință când se manifestă aici, în cea din Corinteni 12, când vorbim de arătarea Duhului. Există un timp de credință, frate. Există un timp de credință, soră. Când se manifestă, vezi l-a murit. Omul ăsta a primit acest altuia îi se dă credință. Și ți-am spus că anumite, cum să spun, anumite provocări, anumite munți, anumite soiuri, credința pentru mântuire, care tot am primit la început. Și ascultă-mă, nu vreau să minimizez, nu știu, sau nu vreau să disprețuiesc credința pentru mântuire. De fapt, e cea mai importantă. Că dacă nu ești mântuit, la ce îți mai folosești celelalte? Da? Deci, credința pentru mântuire e cea mai importantă. Dar măsura de credință care o primit de la Dumnezeu. Deci, nu e pentru o disprețui, dar încerc să te ajut să vezi că există un alt tip de credință. Și există alt soi de demoni sau de probleme sau de munți cu care nu ai cum să învingi cu doar credința, măsura de credință de la început. Și dovada este chiar și acest text. Pentru că dacă măsura de credință care o primim când suntem mântuit e de ajuns pentru a rezolva totul, de ce prin aceste nou carisme există altuia îi se dă credința? Păi stai puțin. E creștin, da. Înseamnă că are credință deja, da. Păi de ce să îi se mai dă credință? Pentru că este un alt tip de credință care răspunde la anumite soi de provocări.
cu care nu te poți descurca doar cu credința de la început. Acest text l-am citit doar să-ți arăt că există credința și credință. De aceea ce este încurajator. Deși există altuia îi se da credință. Când mă întorc la textul, unde Domnul Iisus zice, din cauza puține voastre credință, dar apoi ne aduce o rezolvare, aduce o soluție. Zice, acest soi nu este decât prin rugăciune și post. Toți care au practicat rugăciune și post la anumite dimensiuni, că și din timpul Ramadanului oameni țin post. Și în timpul, nu știu, dar sunt tot fel de post. Deci, dar zic, într-un mod serios, o disciplină serioasă. Toți o să-ți spună că după acea perioadă are ceva în plus. Uneori nu poate descrie, uneori nu poate defini, uneori poate nu să zică am o credință mai mare, dar îți va confirma, zice, am ceva în plus. De ce? Pentru că n-ai cum să treci prin 12 luni de Sephora și să arăți la fel. Nu? N-ai cum. Să treci prin 12 luni de Sephora și să arăți la fel. Nu se poate. Dobândești ceva în plus. Bun. O să mă opresc aici. Știu că probabil poate să genereze întrebări, ceea ce am zis. Și dacă ai întrebări, poți să mi le trimiți în privat. Dar legat de asta, pentru că mi se pare tare important să înțelegi că ai credință. Dar există alte aspecte și dimensiuni ale credinței care nu le ai. Și totuși care poți să le ai. Dumnezeu să te binecuvinteze.